Alexandru, spune-ne, știm că practic sunteți una dintre cele mai mari firme de insolvență din România. Cum vezi piața în momentul de față din România? Da, CITR este lider pe piața de insolvență în România, nu de acum, de peste 10 ani de zile. Piața se schimbă, chiar dacă în presă se vede că insolvențele anul trecut au scăzut. Din studiile noastre arată foarte clar că există un risc mare de insolvență chiar și în 2017. Din datele pe care le-am adunat de pe piață, se relevă faptul că companii cu active foarte mari ajung să intre în insolvență, datorită faptului că nu reușesc să-și stabilizeze un cash flow și să aibă o predictibilitate pe termen lung. Chiar acum avem dat și spre publicitate un studiu în care arătăm că în 2017, culmea, industria este una dintre cele mai lovite sectoare din economie care are un risc ridicat de insolvență. Important e pentru antreprenori să înțeleagă că insolvența este un fenomen care nu țin neapărat de ei individual, și odată ajungi acolo, soluția este să fie recunoscută și cât mai repede luate cele mai bune decizii pentru a face un turnaround, o restructurare, care cu siguranță ne maximizează șansele să revină pe o piață bună și competitivă. Ce recomandări ai pentru tinerii antreprenori sau pentru antreprenori de succes? Recomandarea mea este să nu fie speriați de piață. Chiar dacă la început pare o nebunie, chiar vedem afară, avem un feedback în care majoritatea celor mai bogați oameni din lume au trecut prin acest fenomen, deci au văzut o insolvență, un faliment la activ. Inclusiv Comisia Europeană anul trecut a dezvoltat un proiect în care susține antreprenorii care au trecut prin insolvență sau faliment. De ce? Este un studiu care relevă faptul că ceea ce nu te ucide te face mai puternic, ceea ce este foarte clar, adică trecând printr-o astfel de experiență, ei reușesc după aceea să-și calibreze foarte bine toate deciziile, astfel încât să fie mult mai atenți și la risc, dar și să știe să se arunce în piață când trebuie. Ideea este să creadă în business-ul lor. Tinerii antreprenori trebuie să creadă în visul pe care îl dezvoltă. Dar dacă simt că nu cred în el, să-l schimbe. Adică nu e nicio rușine că te ajungi la altceva față de partea inițială. Nu legăm emoțional. Te legi emoțional, n-ai cum să te legi. Și eu mă leg de compania în care sunt. Adică eu mă ocup de să mergem partner cu Transilvania, deci cumva mă ocup de jumătate de țară unde avem birourile relaționate. Dar această legătură să fie una win-win. Te legi, crezi și ai perspectivă și fundament în ceea ce faci, dar să fii atent și la rezultat. Până la urmă, rezultatele nu mint. Ele sunt niște indicatori și la această conferință toți speakerii care au venit au spus foarte clar: believe, dar tu ești ambasadorul propriei tale mărci. Adică tu reprezinți ceea ce faci acolo. Dacă tu o faci bine, cu siguranță vei învinge. Dacă toți suntem la o conferință de vânzări și de marketing, care este strategia voastră de marketing pe anul acesta? Noi, să știți că suntem foarte atenți și credem în we believe in second chances. Și chiar cred că majoritatea antreprenorilor din România au trecut peste faza aceea de speriat, ceea ce înseamnă insolvență și restructurare, iar prin modelele pe care le-am oferit, avem cele mai mari restructurări de succes. Vă dau un exemplu, Flamco, sau cine ar fi crezut că Vagoane Arad, care era un faliment, a ajuns să fie vândută la Railways cu EBITDA astronomică pentru România. Important este că simțim, într-adevăr, că oamenii care intrăm în contact și care ajung cumva să simtă un blocaj, să înceapă să se dezvăluie exact și să-și accepte greșelile. Cel mai important, să accepte greșeala și să mergi mai departe. Înțeles. Și în final un mesaj pentru telespectatorii Antreprenori TV? Credeți în voi. Iată ce trebuie. Dacă ajungeți în insolvență, apelați pe drag la CITR. Dacă ajungeți la insolvență sau simțiți că vine insolvența, apelați la CITR. Birourile sunt peste tot în țară, avem cea mai largă întindere, cel mai mare network și cel mai mare know-how.
Ce e important, avem peste 115 specialiști în domeniu, avem specialiști atât în economic cât și în juridic și uneori, chiar dacă vi se pare ciudat, într-adevăr, insolvența sună greu, mai ales pentru un antreprenor, dar să știți că există și restructurări înainte de insolvență și dacă este simțită din timp specialiștii noștri, asta vă spun, iar insolvența poate să echilibreze și să-ți dea un boost mai târziu.